Nicolai a dus o clasă. Bine, ci paro? Mai ne paro. Kaj na kana? Ko cerkva. Suka će reka teki crkva? Ko žila babu. Tu जाने आती चिती ने? ना जाने? या शिकार Sarăstine atât. Șucare? Gilabjan șucare? Ja. Dacă n-a sucat cere? Ca ja te amaro. Haide. Ca ja gente și na e clopta. Haide. Cobor jucar de lluvia que sate de Vale cercva alla Maria. La Maro. Așa beviu acava de loptă, vișim pe Adidas. Acava e metal, adică avem. Oda.